Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, cei care doriți o ședință individuală cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com. Aveți link în primul comentariu și în descrierea videoclipului. În altă parte nu. Fiți atenți la conturile false care se fac cu numele meu. Singurele mele conturi oficiale sunt cele în dreptul cărora găsiți o steluță albastră. Restul sunt conturi false și chiar vă rog să le raportați și să le blocați. Hai să vedem. Lumea, pajul de monede, 2 de monede. Da, se pare aici că ai încercat, da, să-ți găsești echilibrul și la un moment dat poate ai ajuns la concluzia că e nevoie să elimini ceva din viața ta. De asemenea, ce văd aici este o perioadă de studiu, de analiză, poate să fie o perioadă în care vrei să încerci lucruri noi, vrei să faci lucruri noi, dar ce mai văd aici poate să fie și un succes legat de un examen sau poate să fie vorba despre o bucurie legată de o persoană mai tânără. Poate să fie vorba și despre o bucurie mare legată de un nou proiect, da? Sau o nouă sursă de venit. Apoi avem 8 de monede, deci e clar aici că tu în acest moment lucrezi la ceva, studiezi ceva. Poate să fie și faptul că te ocupi mai mult de activitățile tale personale sau te ocupi mai mult de casa ta. Da? Însă ce mai văd aici este că ești într-un moment în care vrei să te organizezi mai bine, îți dorești foarte mult să-ți faci ordine în viața ta. Apoi avem regele de cupe, ok, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Regele de cupe poate să însemne și o întâlnire cu o persoană dragă ție, tot regele de cupe poate să însemne și o persoană cu sufletul deschis, poate să însemne și o persoană sufletistă, este o persoană răbdătoare, sigură pe ea. Da? Hai să vedem despre ce este vorba. Mai poate să fie și o legătură pe care o ai aici cu o persoană din familia ta. Poate să fie și o rudă de sânge în unele cazuri. Da. Hai să vedem 8 de monede ce spune. Asul de cupe, 8 de cupe. Deci e ca și cum te-ai hotărât aici să mergi spre împlinirea ta. Da? Te-ai hotărât să mergi să-ți cauți împlinirea. De asemenea, ce văd aici este o veste bună, da, pe care ai primit-o, dar mai văd aici că e ca și cum ești într-un moment în care vrei să dai la spate ceva ce-ți face rău și să te îndrepți foarte mult spre sufletul tău, spre ceea ce simți tu. Văd că îți dorești foarte multă pace, foarte multă liniște, da? După o situație agitată, da? Sau după o perioadă agitată. Să vedem regele de cupe ce spune. Regele de cupe spune despre pajul de monede din nou și 2 de spade. Deci poate să fie o persoană aici care evită să comunice, poate e cineva care analizează o situație din punct de vedere practic, dar mai văd aici și o legătură cu cineva care fie e pentru prima dată când simte dragostea, fie este o persoană care e foarte detașată de partea asta materială, este o persoană mai închisă în el sau în ea. Șapte de bâte, cavalerul de cupe. Uite, este o persoană care e gata să lupte pentru inima ta sau poate să însemne o persoană foarte curajoasă aici care vine și te ajută, care vine și îți dă putere. Dar eu așa văd că e cineva foarte, foarte hotărât aici. Da? Poate să fie cineva care are o problemă pe suflet sau are o problemă chiar medicală. 6 de spade, deci un drum pe care fie cineva îl face către tine, fie tu faci acest drum. Hai
să vedem în continuare. Aici avem turnul, deci un eveniment neprevăzut care are loc, poate din punct de vedere profesional, dar ce mai văd aici că este și o perioadă în care tu te-ai hotărât să elimini din viața ta acele structuri vechi care nu-ți mai sunt de folos, cum ar fi o anumită rutină pe care o aveai și pe care nu o mai dorești, dar lucrul ăsta se întâmplă în urma unui eveniment neprevăzut. Da? Apoi avem 3 de cupe. Uite, pentru unii poate să însemne și un succes răsunător, da, pe care îl aveți, pentru că văd aici o bucurie mică, o petrecere. Pentru unii poate să fie și o atmosferă bună la locul de muncă sau chiar o relație de suflet cu o persoană dragă. Dacă aștepți un răspuns aici din punct de vedere profesional, să știi că acesta e pozitiv. Hai să vedem. Și avem așa, 7 de cupe, 7 de monede, 5 de bâte. Niște iluzii, da, pe care, știu eu, le-ai dat deoparte, pentru că acest turn poate să vină și cu niște măști care cad jos de pe față, da? Și de asemenea, ce mai văd aici este persoană agitată, sigură pe ea. Și aici ce avem noi? Avem cavalerul de spade, 5 de cupe. Uite, parcă e cineva aici care e mai dur, da? E mai rece, parcă e cineva care are niște regrete. Da? Cuiva îi pare rău pentru ceva ce a făcut. Din nou avem turnul. Și avem 2 de monede, 10 de monede. Poate să fie o decizie care se ia undeva într-un grup de oameni din care tu faci parte. De asemenea, poate să fie vorba, în unele cazuri, și de o relație foarte bună pe care o ai. Fie cu prietenii, fie cu oamenii din jur. Dar avem îndrăgostiții, asul de spade, regina de monede. Poate să fie și un moment în care, uite, te gândești foarte mult să faci ceva pe cont propriu, te gândești foarte mult să te concentrezi pe resursele tale, pe ceea ce tu ai, dar în unele cazuri simt eu că viața personală se poate întrepătrunde cu cea profesională. Apoi avem aici, surpriza e asul de cupe și pajul de bâte. Surpriza poate să reprezinte o veste bună pe care o primești de la o persoană mai tânără sau de la o persoană care este mai imatură, așa, în modul său de a acționa. De asemenea, văd aici o veste foarte bună pe care o poți primi legată de pasiunea ta. Cum ar fi, îți place un anumit domeniu și uite acolo poți să primești un semn divin, poți să primești o veste bună. Dar este clar o șansă, da? Pe care fie cineva o dorește, fie pentru unii poate avea legătură, uite, 4 de bâte. Deci, surpriza aici are legătură cu o veste bună pe care o primești undeva pe la amiază sau la o zi mare, la o zi sfântă. Cinci de monede. Surpriza aici e cineva care abandonează ceva, care dă la spate. Ceva anume. Hai să vedem pajul de bâte. Și avem așa, 6 de monede. Poate să fie aici și o propunere pe care o primești din punct de vedere financiar, dar poate să însemne și niște bani, da, pe care îi primești. Și avem așa, 3 de bâte, 6 de cupe. Da? 3 de bâte, 6 de cupe. Poate e cineva care vrea să-ți ofere un cadou, vrea să-ți ofere ceva frumos. Poate să fie vorba despre un suflet pereche sau despre o persoană cu sufletul sincer. Și uite, avem aici regele de spade, 8 de bâte, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător.
Deci aici poate să fie vorba și despre o persoană care îți face o surpriză prin niște mesaje pe care ți le dă, prin niște apeluri telefonice. Persoana aceasta își dorește să comunice cu tine, își dorește să se apropie de tine. Dar pentru unii pot fi și niște vești bune de la o instituție publică sau poate să fie o instituție, o companie cu nume masculin. Și uite, avem și împăratul, și regina de cupe, și 6 de bâte. Deci este o persoană foarte hotărâtă aici. Hai să vedem ce spune și tarotul meu cu surpriza asta. Că e clar o veste de pace. Ei, e o persoană vicleană aici. O persoană vicleană, bucurie de departe și scrisoare. Da? Deci aici poate să însemne și o bucurie pe care tu o ai de la o persoană care, știu eu, e mai inteligentă așa din fire, este o persoană care știe să învârtă lucrurile, știe să-și pună totul la punct. Hai să vedem surpriza. Avem o ceartă, ești lăudat, onorat și cadou. Surpriza are legătură fie cu o persoană cu care te-ai certat, da? Și persoana aceasta până la urmă îți dă niște vești bune, te laudă și văd aici un cadou pe care îl primești. Poate să fie o atenție simbolică, dar pentru alții poate să fie ceva mai mult de atât. Și avem intrigi între femei. Proces și judecată și veste bună. Surpriza poate avea legătură cu un moment conflictual, un moment agitat, care, uite, se rezolvă ca prin magie într-un mod pozitiv. Tranziție, schimbare, casă străină și cineva dorește să te revadă. Poate este vorba despre o invitație pe care o primești de la o persoană dragă ție. Este o invitație bună, frumoasă. Și avem conflict aici. Poate are legătură și cu o persoană geloasă din jurul tău. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Uite, niște vorbe pe care le primești, niște bârfe, mesaje, apeluri telefonice. Comunicare, libertate, a fi singur și relație din trecut sau o veche iubire. Poate să fie cineva care revine din trecutul tău, dar de asemenea ce văd eu e că poți să primești niște vești în legătură cu o persoană care, știu eu, a reușit să se elibereze dintr-o situație. Poate să fie vorba și despre o persoană foarte sigură pe ea. Maturitate, o femeie matură, destin, șansă, noroc, ceva ce așa trebuie să fie. Și dacă ești femeie, e vorba de un noroc, da? Care se petrece aici pentru tine. Este o șansă absolut fantastică. Suflet pereche. Avem. Suflet pereche, o regină a frumuseții și o nouă iubire, o nouă persoană sau o persoană necunoscută. Dacă ești femeie, uite, surpriza poate avea legătură cu o persoană nouă care intră în viața ta. Este o persoană bună, matură, asumată. Și ce mai văd aici? Uite, avem așa. O femeie cu părul deschis la culoare, da? Un bărbat tânăr
sau cineva căruia îi place să conducă, avem un cadou, o surpriză și bani sau noroc. Surpriza aici poate avea legătură cu cineva care fie încearcă să se apropie de tine printr-o prietenă, fie persoana aceasta dă la spate pe cineva pentru tine. Poate să însemne și asta. Poate surpriza vine și de la un cuplu din jurul tău. E cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul, cineva care vrea să știe tot. Și uite, avem prietenie, internet, mesaje. Bun. Hai să vedem ce zice și oracolul meu în legătură cu situația asta. Și avem spirit, libertate, noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător, veste de final definitiv, secrete, culoarea galben și ultimul mesaj e intuiție, chakra 6. Și poate să fie vorba aici despre faptul că fie tu vrei să te eliberezi de ceva, fie este cineva din jurul tău care vrea să pună punct la o perioadă complicată, la o perioadă cu secrete, o perioadă ciudată. Și avem așa, lecție, planeta Saturn, zodia Vărsător, zodia Capricorn, întuneric, non-culoarea negru, vară, vacanță, relaxare, emoții, inițiala E, inițiala T cu mesajul telefon, iar ultimul mesaj e inițiala K cu mesajul karmă. Poate e cineva care învață ceva dintr-o perioadă neagră, da, în care s-a aflat. Avem planeta Neptun cu mesajul lacrimi, luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn cu mesajul bani mulți, iar ultimul mesaj e împăcare, grijă, chakra 6. Poate e cineva aici care vine cu ochii în lacrimi, da, și vrea împăcare sau vrea ceva anume. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.